Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Săvări Urbane. Iar astăzi vom face coajă de portocală confiată. Un ingredient vedetă, superb, mirific, care se regăsește în foarte multe dintre prăjiturile noastre. Se regăsește în diplomat, în checuri, îl punem, cozonaci. E superbă, transocidă, cu mult sirop și rezistă foarte bine în cămară mult timp, fără să necesite sterilizare. Un procedeu simplu, ușor și cu un rezultat minunat. Așa că, haideți să treabă. Bun, pentru cojurile de portocale confiate, avem aici mai multe coji de portocale adunate de-a lungul câtorva zile. 2-3, nu mai mult. 2-3, da. care le-am ținut în apă, așa, noi în cazul nostru 2-3 zile, într-o oală cu apă rece sau un borcan. Da. Și le-am schimbat de 2 ori pe zi. Da, și le-am schimbat de 2 ori pe zi apa. Pentru că fermentează. Da, o să vezi că se tulbură, după 6-7 ore nu trebuie schimbată cu apă proaspătă și ele clătite și iar le punem în apă și punem peste ele alte coși de la altă portocală. Și tot așa, până când și ne acum va le-am limpezit și cu apa aia cu tot le punem la fiert. le pui la fiert. Tot. Să nu facă pliosc. Da. Voi vedeți că eu le las așa întregi, tocmai pentru că îmi place să pot decupa din ele ulterior. Nu numai să le tai cu bulețe sau fâșii, știi? Mai țin minte că am făcut fursecurile Oana, Da. cu trefle, cu vitraliu din coajă de portocale. Vă las link în descriere, sunt o finețe rare și de-aia e fain să ai o bucată mare de portocale, să poți decupa din ea dacă vrei. Așa, le aranjăm un pic aici și îi dăm drumul. Foc mare și de când fierb 40-50 de minute, o oră, cât trebuie, până se înmoaie, facem proba cu furculița. Pe urmă le cântărim și punem zahăr conform gramajului indicat de rețetă. Cojile la fiert acum, așa că le oprim, le aruncăm apa Și le clătim. și le clătim. După prima rundă de fierbere a cojilor le-am scurs, iar acum le vom pune pe cântar, să vedem exact cât avem, pentru că vom pune aceeași cantitate în zahăr. Exact. Deci este 1 la 1. Da, scurge-le bine de acolo, scoate așa cu 2 mâini. Încă mai... Da, e mai mare să știm. Avem 700 de grame sau 800, să știm cam cum ne situăm. Nici cred că să scoatem tot gustul din ele, dar Nu. cât să nu fie... Păi nu le stoarce, numai scurgere așa, atât. Nu, cred că în jur la 600 de grame va fi acum, sunt 553. Pune tot ce zic, până cât îi pune la capăt. 700. Și spre 8, cam așa am gândit meu. Și atâta mică apeț. Cât? 728. 730. Bun, Deci, da. Acum aruncăm ce mai apă în oală. Și Revenim. Urmează să punem totul în oală. Avem oala, facem tara. Te faci tara după. Poți și după. Pui astea, acum faci tara și trebuie să pui zahărul, care e în cantitate egală. Deci 730 de zahăr. Da. Ai adus la 0, bagă. E aproape tot kilo. 730 de 2. Facem tara și vom pune jumătate din cantitatea asta în apă. Care cât e? 730, împărțire la 2. Hai, kilo. 350 plus încă 15. 365 de apă. Da. Tuți. 366. Bine. Suntem rebeli. La fiert cu ele, la foc mediu și acum o să le fierbem 2 zile la rând, câte 10 minute în fiecare zi. Azi, prima tură 10 minute, acoperim cu ștergar umed, după sau și peste câteva ore, după ce se răcoresc bine de tot, le mai dăm încă o tură de fierbere, sunt de bine sticloase. Deci, la fiert. La fiert. Da, în faza asta, prima fierbere în sirop de zahăr, acojor de portocală, de siropul e foarte subțire. Dar ne oprim pentru un moment, stingem focul și acoperim cratița cu un ștergar ud stors. Uite așa. Și o dăm deoparte și o lăsăm până mâine sau măcar 4-5 ore. După care o punem din nou pe foc și dăm iară, clocot, 10 minute, de vreo 3-4 ore o să repetăm asta. Nu e mult de lucru cu ele, că se etape scurte, dar așa se confiază. Așa.
arată momentan. Acum le aducem iar la fierbere și cel puțin 10-15 minute o să fiarbă. Dacă vedem că scade foarte mult siropul și ele încă nu sunt confiate sau moi, le mai putem completa cu apă și le lăsăm la fiert 15-20 de minute. După care le acoperim din nou cu cârpa udată, asta s-a uscat între timp. O udăm și le acoperim din nou. Revenim. Cojile încep să fie translucide, dar încă nu sunt gata. Așa că, după 15 minute de fierbere în tura asta, eu le-am mai pus un pic de apă care o scăzut din nou. Le sting focul. Le acopăr din nou cu ștergar, udat cu apă rece. Și le mai las. A treia fierbere a dulceții de portocale, adică cojile de portocale confiate. Ele sunt foarte moi, deja intră ușor furculița prin ele. Și uite aici, deja ăsta e sirop, care, dacă se răcește, o să fie exact cum trebuie, pentru că nu vrem foarte gros, vrem să le putem scoate din borcan. Așa că nu le mai lăsăm, putem stinge focul, acoperim ultima oară cu cârpă și lăsăm să se răcorească încet. Pentru că dulceața și în special fructele confiate se ambalează reci. Aia înseamnă nici măcar în borcan, le pun în cutie de plastic și le țin în frigider. Puteți pune și în borcane la cămară. Așa, cârpa udă și tragem deoparte. Și după fierberi scurte, repetate, răciri și toate cele, a venit timpul să punem cojile de portocală confiate. Am întoarcere, că noi am tot ținut așa, cu partea urâtă în sus, ca să stea coaja în jos. Întoarce pe una, să vadă lumea. Întoarce-le pe toate. Așa. Și de la margine, și să vadă și siropul. A rămas și niște sirop. Bomboană. Asta înseamnă candied în engleză, nu? Candied orange peel. Și în franceză cum îi zice? Écorce d'orange confie. Cozi de portocală confiată. O specialitate și o delicatesă. Și acum le transferăm în borcane, în cutii de plastic, în ce vreți, să puteți ține și în cutie de plastic cu capac, în cămară, în frigider, unde aveți chef. Nu necesită sterilizare. Nu, păi tu deschizi și scot din ele. Iar acum să începem să le băgăm în borcane. Sau în cutii, în ce vreți. În cutii. Noi aici avem 2 borcane. Le luăm bucată cu bucată și le îndesăm acolo. Și când avem nevoie, scoatem câte una, tăiem din ea, ce rămâne punem înapoi. Exact. De-astea bine acolo. Și siropul îl vom împărți la final. Ce mai apăsăm ca să stea bine acolo apăsate. Așa. Mai ele, datorită formei, clar nu pot să se așeze mai bine de atât. Da. Am decis să schimbăm borcanul mare cu unul mai mic, pentru că nu avea rost să murdărim unul mare pentru aceste câteva bucăți care mai sunt aici. Așa. Cred că la fix o să fie ăsta mic. Iar acum, siropul rămas, îl vom împărți între... ce fain arată, că e exact ca miere. Eu am zis că se va închega pe măsură ce se răcește. Acum îl împărțim. Cât ai? Dacă n-ai, eu ce să stea în sirop. Câți că pe măsură ce scoți din ele mai crește nivelul. După aia... Punem așa, câte una aici, câte una acolo, măcar le împărțim la 2 și gata. Și gata, cât ai, cât n-ai și gata. Exact. Ele stau foarte bine și așa. Dar acum e un plus că avem. Zahărul în ele. Aia înseamnă confiere, înlocuirea apei din țesutul fructelor, sau mă rog, chiar și a legumelor, cu zahăr. Totul se face treptat, în concentrații progresive de soluții de zahăr, că de-aia tot le fierbe, pentru că tot mai concentrată soluția pe zi ce trece. Și cel mai mult, știi cât am lucrat? 2 săptămâni, 14 zile la castanele glasate, maronco, glase, castane confiate. Avem rețeta pe Savori Urbane. 14 zile la rând am fiert câte 5 minute pe zi siropul castanelor. Așa. Bun. Eventual, dacă bateți un pic de așa, la cât de gros este... E ca o miere groasă siropul. Slabe șanse să coboare. Coboară el la un moment dat, că îl cheamă gravitația. Da.
Și le închidem și le dăm în cămară, n-au nimica. Da. Nu trebuie la frigider. Nu le Ușor, strânge foarte normal. tare, că umblăm des la ele. Da. La ce le folosim? La cozonaci, la tot felul de prăjituri, tortul diplomat, în primul rând. Diplomatul fără coajă de portocală nu-i diplomat. Da. Checul cu de-albușuri la pâinea de episcopului, fusecuri, tortul ăla de ciocolată Da. cu cremă de ciocolată și coș de portocală confiată. Ați vedea, am lăsat o bucată afară ca să tăiem câteva liuțe. Uitați aici. E minunată, lipicioasă, bomboană, Candid. Ce să mai... Iar noi apoi pentru diplomat sau alte sau checuri cozonace le mai tem încă o dată în cubulețe mai mici. Hai să și vedem o bucățică, doar e comestibilă, nu-i așa? No, ce aromată e. Și nu este amară deloc. Pentru că toată amăreala aia s-a dus în acea apă de clătire la începutul întregului procedeu. Sperăm că v-a plăcut această rețetă. Este o chestie foarte simplu de făcut, da, poate durează un picuț toată nebunia cu fiertul, dar nu este nimic extraordinar de complicat. Iar apoi veți rămâne cu un rezultat care merită toată munca asta, pentru că un borcan de asta nu se duce așa una, două, vă ține mult și bine. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, un share, să ne lăsați un comentariu să ne spuneți cum v-au ieșit aceste coși confiate de portocală și la ce le-ați folosit ulterior și dacă este și cât v-au ținut și să ne auzim cu bine în următoarea rețetă. La revedere!